Cum să fii fericit și să scapi de depresie? Depresia înseamnă depresiune, vale, când majoritatea hormonilor fericirii sunt scăzuți sau nu mai sunt eficienți. Iar fericirea reprezintă o stare de bine ce rezultă din sinteza în proporții variabile a acestor substanțe precum oxitocina, hormonul iubirii, serotonina al evoluției și succesului, endorfinele ce combat durerea și dopamina ce îți oferă excitare și motivație. Dacă unul este scăzut, vei încerca să compensezi mai mult cu ceilalți. Spre exemplu, dacă nu ai suficientă iubire, vei încerca să fii fericit muncind în exces pentru a obține serotonină sau căutând tot timpul distracții care să-ți ofere dopamină. Iar când un hormon este în exces pentru mai mult timp, receptorii săi capătă rezistență și efectul nu mai este același. Cei focusați doar pe carieră sau bani vor să aibă din ce în ce mai mult. Cei care merg pe endorfine fac sport în exces, iar hedoniștii caută din ce în ce mai multe distracții și plăceri, dar care nu mai oferă aceeași satisfacție. Astfel, pentru o stare de fericire deplină, pentru a avea sensibilitate la acești hormoni și nu rezistență, ar fi ideal să alternezi și să echilibrezi mai toate aspectele vieții, și latura personală, intimă, dar și cariera, munca, banii sau distracțiile. Astfel, sfatul meu numărul 1 pentru a fi mai fericit: fii echilibrat. Echilibrează ceea ce oferi cu ceea ce primești. Atunci când oferi, recunoștința și cuvintele frumoase ce îți sunt adresate de către cei cărora le-ai făcut un bine îți vor crește nivelul de serotonină, iar serotonina îți dă o stare de satisfacție, de împlinire. Când te focusezi pe ceea ce primești, îți crește și nivelul de dopamină, iar dopamina îți dă o stare de excitare care te motivează să faci mai departe acel lucru. Dacă nu primești aprecieri pentru ceea ce oferi, fă atenți pe cei care ar trebui să-ți fie recunoscători. Putem oferi celorlalți din prea plinul nostru, din abundență, și mai puțin atunci când hormonii noștri de fericire sunt la pământ. Așa că fă-ți bine ție în primul rând pentru a putea face bine și altora. Iar atunci când ești și tu în postura de a primi ceva, mulțumește și fii recunoscător la rândul tău. Sunt Cezar, un cardiolog nonconformist, și îți ofer timpul, experiența și cunoștințele mele pentru a te ajuta să-ți iei sănătatea în propriile mâini. Vreau să-ți mulțumesc pentru că mă urmărești și îmi oferi atenția ta, iar atenția ta este cea mai importantă resursă pe care o deții. Astfel, al doilea sfat al meu este să-ți gestionezi cu înțelepciune această prețioasă resursă. Ea poate fi investită sau cheltuită. Dacă ești atent la ceva sau cineva care te ajută să evoluezi, înseamnă că este o investiție. Dacă nu, înseamnă că este o cheltuială. Internetul este infinit, dar tu poți să alegi ce faci cu atenția ta. O investești sau o cheltuiești. Evoluția îți oferă fericire pe termen lung, cheltuiala plăcere pe termen scurt. Ai nevoie și de una și de cealaltă. Acordă atenție și lucrurilor serioase, dar dă-ți voie să te și relaxezi și să te distrezi. Dacă simți că este util ceea ce îți spun, arată-ți recunoștința printr-un like pentru a influența algoritmii să trimită informația mai departe, să ajungă și la alții așa cum a ajuns și la tine. Al treilea sfat pentru a fi mai fericit: înțelege că ai nevoie de un scop, de o misiune. Un om fără rost în viață este un om trist, neîmplinit. Alegeți misiunea în funcție de pe cine vrei să ajuți și să protejezi, ce fel de servicii și bunuri vrei să creezi pentru semenii tăi. Ikigai, principiul japonez al fericirii, spune că în viață să faci ceea ce îți place, ceea ce iubești, apoi să fii bun în ceea ce faci, să fie util oamenilor și, nu în ultimul rând, să-ți aducă și siguranță și bunăstare financiară. Indiferent de ce meserie ai și ceea ce faci, fă-o cu pasiune, cu profesionalism. Evoluează și devii din ce în ce mai bun. Amintește-ți întotdeauna de beneficiarii muncii tale și banii vor veni. Dacă ești constructor, fă case durabile și de calitate. Fai de capul meu, domnule, cine v-a lucrat aici? Dacă ești electrician, fă legăturile bine ca să nu se scurt-circuiteze. Dacă ești profesor, fă-te înțeles de către elevi. Dacă faci mâncare, folosește ingrediente de calitate care să-i hrănească pe oameni și nu să-i otrăvească. Dacă ești recepționer, fii ospitalier. Dacă ești primar, administrează bine localitatea. Dacă ești judecător, fii drept, iar dacă ești medic, manifestă empatie față de pacienții tăi. Al patrulea sfat: acordă drumului pe care l-ai ales timp și răgaz suficient. Nu te grăbi prea tare să ajungi la destinație, pentru că viața este o călătorie, dar nici nu te mișca prea lent și nu amâna prea mult. E ca și cum ai merge pe un drum frumos de munte. Dacă mergi în viteză cu mașina, nu prea te bucuri de peisaj și nu observi mare lucru. Dacă mergi doar pe jos, călătoria este mai obositoare și nu ajungi prea departe.
Găsește o variantă intermediară, unele porțiuni cu mașina, altele cu bicicleta și acolo unde peisajul este mai frumos, ia-ți răgaz și mergi pe jos. Al cincilea sfat. Înțelege faptul că dificultățile fac parte din viață. Dacă fugi de disconfort, vrei să le eviți și să-l respingi, suferi mai mult. Suferința vine din neacceptare. Când îmbrățișezi și accepti disconfortul ca parte necesară a evoluției, a întregului, atunci nu mai suferi și ești fericit în fiecare clipă a existenței tale. Fie că ești la arat și semănat, fie la culesul roadelor. Al șaselea sfat. Înțelege că nu poți controla totul. Focusează-te mai mult doar pe ceea ce ține de tine. Nu poți controla toți virusii cu care intri în contact, dar îți poți întări imunitatea. Nu poți controla crizele, dar poți avea mai multă disciplină financiară. Nu poți controla sistemul sanitar, dar poți fi mai sănătos schimbându-ți stilul de viață. Singurul lucru pe care îl putem cu adevărat controla, dacă suntem treziți și conștienți, este atitudinea noastră față de ceea ce ni se întâmplă. Și să nu uit, mâna nu se duce singură la gură. Tu faci alegerile zi de zi, fie conștient, trezit, fie pe pilot automat. Și în final, al șaptelea sfat pentru o viață fericită. Trăiește în prezent, trecut și viitor în mod echilibrat. Trecutul nu mai există, este doar o ceață în mintea noastră, iar amintirea este distorsionată de către creierul nostru. Avem tendința să luăm din trecut mai degrabă lecțiile neînvățate. Acest fenomen se numește efectul Zeigarnik, după psihologa lituaniană Bluma Zeigarnik, care a demonstrat că oamenii își amintesc mai bine sarcinile neterminate sau întrerupte decât pe cele finalizate. Un ospătar care are de servit la o masă mai multe feluri de mâncare va ține mai bine minte ceea ce nu a adus încă și va uita mai ușor ceea ce a livrat deja. De asemenea, este nevoie să trăim și în viitor, dar cu optimism și nu cu anxietate. Majoritatea fricilor pe care le avem sunt inutile. Fă-ți planuri și găsește soluții, iar atunci când te macină o frică excesivă față de ceva anume, folosește tehnica worst case scenario. Imaginează-ți ce poate fi mai rău și pune pe hârtie soluțiile care îți vin în minte. Anxietatea și frica sunt amplificate de necunoaștere, dar cu cât studiezi și cunoști mai bine ceva, cu atât frica se diminuează. Și bineînțeles, trezește-te și trăiește și în prezent, pentru că, în realitate, doar prezentul există. Mulți oameni trăiesc prea mult, fie în regretele din trecut, dar nu-și învață lecțiile, fie cu anxietate față de viitor, dar nu-și pregătesc soluțiile salvatoare. Iar aceste stări produc hormon de stres în corpul din prezent și cauzează îmbolnăvire. La sfârșit, nu vor conta banii, averile, titlurile, ci doar dacă ai trăit frumos. Sunt Cezar, un cardiolog nonconformist, conștient de sine și trezit, și te ajut și pe tine să te trezești. Bună dimineața!